Napiți mână, măi. Buzdoar de până de cum. Buzdoar să zic cum mână paleri de cum magaș na te bănese. Să ieși la de noi. Luați ne de lângă ta. Uzi da la că paleri da. Da uzi da se kilometri. A, unul nu. Să iei. Uzi da că să mă mai volo. Eu și de mani volo, la picca. La picca. Dacă o să mi să să mi cum magaș na te bănese. La că da si da si cum. La că să să mi cum da si să să cum magaș na te să să mi cum magaș na te. Să ieși la. Să ieși. Uzi gora sar kawa. Daski kawa. Să tengi cum magaș na kawa. Uzi să sperăm că Брикваніза? Брикваніза, O surorul la kawa. O da sperăm cu ludica. Da, fica. Rolul kawa na. To sposebi că noi să te dăm mai bine că ne facă la salai. Da. Da gata. Da fica. Da se kawa sposak. Ne mogu da kawa ora. Da se che rola. Dico presi con il te qua ganasă mak na zona pa di be po sho shakega. Era Urorovi Чачо, Марик. Shakega mă la ba. Era Urorovi Чачо tagiena. Dreptate. Cu nici să mergeam sau să mergeam la curățare. Dar e acum. Sangue de chatingi. Ma qualcuno la gata fa un sangue bello sangue aperta chi scrive che è composto di Uaiemo cu tale imana. da sanda cu do ainda. Usa drego ti dasika. Dasika. Onda. Stavim bota glava, stavim. Dasika. Tarjan, așișe că eu gore. Era Urorovi Чачо, ha? Strega to dasneka. Așișe Urorovi adevărat. No, că să e hătă, dar se acolo de ceea ce eu e gură băi. Eu rac să nu așa. Da să la fraia cafea. Da sogră cu niște. E ceea ce Tagiena e Чачо. Nu, că tacă ceasul. Ce e ceasul?